Salut, prieteni și prieteni! Bine ați venit la un nou episod din seria Omul face locul. Astăzi discutăm despre recenta renovare a scoarului din fața liceului teoretic Gheorghe Asache din Chișinău, un subiect care a stârnit numeroase controverse în rândul comunității locale. Scoarul din fața liceului Gheorghe Asache a fost, de-a lungul anilor, un loc emblematic pentru chișinăuieni. Aici era unul din puținele locuri din centrul orașului unde comunitățile se adunau pentru diverse activități, iar spațiul era cunoscut pentru atmosfera sa prietenoasă și deschisă. Băncile dispuse în formă de U facilitau socializarea în grupuri de toate vârstele, conversații, întâlniri, drame personale, un spațiu de odihnă și de așteptare, iar copacii adulți ofereau umbră și răcoare în zilele călduroase de vară pentru jocuri ca frisbee, pantomimă și alte activități recreative. Într-o istorie mare, universală, acest scoar a făcut parte dintr-o mulțime de istorii mici ale vieților oamenilor, în diferite contexte, cu toate schimbările prin care a trecut spațiul de-a lungul timpului. Este punctul de pornire a diversor evenimente, inclusiv a bicicliștilor din masa critică. Este și un loc de recreere pentru lucrătorii și lucrătoarele dintr-o mulțime de birouri din Casa Presei. În acest loc a fost mai de mult și renumita Carmușca, locul, chioșcul din care îți puteai lua un ceai, mivină în chipitoc sau hot dog, adunând astfel oameni în jurul său. Numită în acte și noroc Volosatei, aceasta era o afacere de familie a fostului director de la liceul Gheorghe Asache, Volosatei, care apoi a plecat în Partidul Românesc de extremă dreaptă, AUR. Coincidență sau nu, în continuare vor mai exista intersecții dintre Partidul AUR și acest scoar din fața liceului Gheorghe Asache. Spațiul public este orice loc accesibil comunității, unde oamenii se reunesc pentru activități formale și informale, consolidând astfel relații și sentimentul de apartenență. Orice locuitor sau locuitoare ar trebui să aibă acces liber la aceste spații, care sunt esențiale pentru o participare civică autentică. Multe spații publice în aer liber, precum străzile, piețele, parcurile și scoarurile, sunt locuri deschise, care facilitează acțiunea politică și discursul civic. Totuși, adunarea imprevizibilă a oamenilor în aceste spații este adesea percepută de autorități ca o amenințare, ceea ce a dus la practici de excludere a acestora din peisajul orașului. Oare de ce acest scoar Asache a fost așa schimbat? Credem că ceea ce avem acum nu este deloc mai bun decât ceea ce era. Spațiul ce exista avea nevoie doar de o reabilitare, nu de o transformare totală, în nou său aspect care descurajează implicarea comunitară cu puținele scaune aranjate în locul celor vechi. În vara anului 2024, scoarul Asache a intrat în șantier, odată cu începerea lucrărilor de reabilitare promise de primărie, care anunțau trotuare noi și mai multă verdeață pe strada Pușkin. În realitate, autoritățile au livrat pavaj extins și tăieri de arbori maturi, aparent sănătoși, fără a organiza consultări publice prealabile sau a oferi transparență. Pe Chișinău Media nu apare nicio informație. Localnicii n-au fost întrebați, adică consultați, cum zice legea 239 din 2008, că ar trebui. Aceste decizii au stârnit nemulțumiri. Tăierile au fost justificate prin presupusul pericol al copacilor și extinderea spațiilor verzi. Însă, organizația Safe Chișinău a dezvăluit un proiect dendrologic controversat. Un cerc de 6 metri de plante înconjurat de pavaj. De asemenea, totul s-a făcut fără aprobare de la Ministerul Culturii. Fiind în centru istoric, este necesar avizul Consiliului Național al Monumentelor Istorice, subordonat Ministerului Culturii. Criticile s-au îndreptat către primarul Ion Ceban, acuzat că a susținut tacit lucrările, fără să țină cont de comunitate, lege și context. Articolul din Newsmaker despre cauză îl citează pe activistul Vitalie Sprânceană, care a scris pe rețele de socializare că în scoarul de lângă liceul Gheorghe Asache, pe 16 octombrie, se tăiau arbori. La prima vedere mi s-a părut că sunt arbori tineri. Tot la o primă vedere nu am înțeles cine sunt tăietorii de lemne, pentru că nu purtau niciun fel de uniforme sau nume ale instituției la care lucrează. Puteau fi extraterestri, puteau fi un grup de braconieri, puteau fi angajați la Agenția Spații Verzi.
Am căutat vreun anunț, prescripție pe pagina Agenției Spații Verzi, dar conducerea agenției are probabil chestii mai importante decât să informeze cetățenii cu privire la tăierile de arbori. Nici pagina Primăriei Chișinău nu zice nimic, a menționat activistul. Doar o oră de la publicația activistului, pretura sectorului centru a declarat că în scoarul Liceului Teoretic Gheorghe Asache au loc lucrări silvotehnice, după cum a fost scris în articol. Acesta, apropo, nu este primul proiect din acești ani făcut de mântuială, de dragul bifei, cu copaci tăiați aiurea de primărie. Istoria a fost la fel în scoarul Mihai Eminescu din Chișinău, despre care am făcut un episod aparte în 2021. Îl puteți vedea aici. În ambele cazuri, de-a lungul reparațiilor, comunitatea bătea alarmă despre aceste proiecte. Copaci tăiați, pierderea ireversibilă a caracterului locului, dar oricum, autoritățile au continuat amenajarea, adică distrugerea spațiilor publice. Un alt aspect al renovării este instalarea în scoară a statuii Reginei Maria. Regina Maria a fost o figură cheie în recunoașterea României mari, susținătoare a răniților post-război, a artei și a identității naționale. Soțul său, regele Ferdinand I, a condus în timpul primului război mondial și a susținut Marea Unire din 1918. Regina Maria a lăsat o moștenire importantă, dar și controversată, inclusiv prin construcția castelului Balcic, aflat pe un teritoriu disputat, Quadrilaterul, de atunci ocupat de către români pe teritoriul Bulgariei. Sculptura Regina Maria din scoarul Asache este de aproape 6 metri, din bronz pe piatră de Cosăuți și a fost dezvelită la 27 martie anul curent, 2025. Proiectul, finanțat inclusiv prin donații prin ONG-ul Monumentum, al lui Iulian Rusanovski, țineți minte, e opera lui Vyacheslav Jiglitsky, tot țineți minte. De ce anume el a fost ales pentru realizarea sculpturii și care a fost procesul, rămâne un secret netransparent. Să vorbim despre Iulian Rusanovski. Aparent acesta este susținător al candidatului la președinția României, adică legionarul fascist Călin Georgescu. El este de asemenea antivaxer, adică antivaccin, și antiavort. Chiar a participat la marșurile antiavort pentru viață, care se organizează anual la Chișinău. Apropo, la inaugurare a mai fost prezent și deputatul român din Partidul Aur, partidul de extremă dreaptă, Mihai Neamțu, care este considerat de societatea civilă din România drept un putinist cu viziuni fasciste. De asemenea, a fost prezent și Boris Volosatei, menționat anterior, fost deputat al Partidului Aur și fost director al Liceului Gheorghe Asache. Șeful Aur, George Simion, nu a putut fi prezent, căci din 2015 a primit interdicție să intre în Republica Moldova, fiindcă a fost declarat persoană indezirabilă și non grata, decizie, apropo, prelungită recent până în 2028. Apropo de sculptorul Vyacheslav Jiglitsky, care este autorul la toate capodoperele chicioase răsărite prin Chișinău în ultimii ani. Sculptura Tinerii Skater din Valea Morilor, Veronica Micle, Muza docilă lângă Eminescu. Aceste sculpturi hiperrealiste sunt criticate de alți sculptori locali din punct de vedere artistic. Pavel Obreja, sculptor din Moldova, a comentat astfel proporțiile sculpturii, valoarea artistică și procedura de instalare. Regina Maria nu avea cap mare, ochi încrucișați, picioare scurte. Regina Maria avea mâini frumoase, nu ca pe această sculptură. Ține cartea în mână de parcă ar fi o gentuță. Tot Pavel Obreja zice că dacă încerci să le spui toate astea celor care au făcut acest monument, ei te atacă și te fac antiromân. Regina Maria trebuia să aibă un monument superb la Chișinău. Ministerul asta și-a dorit foarte mult și acest lucru nu s-a întâmplat din cauza faptului că echipa care a lucrat la această sculptură a ignorat toate deciziile Consiliului Monumentelor de For Public și una din ele este să organizeze un concurs mai amplu, cu mulți sculptori, de selectare a autorului sau autorilor pentru a avea un monument unic, foarte frumos, care să aibă o valoare artistică de cea mai mare calitate. De asemenea, modul în care sculptura a fost integrată în spațiu ridică întrebări. Contextul urban a fost schimbat radical, fără vechii copaci care ofereau umbră, fără băncile dispuse pentru socializare. Нужно больше скамеек, как было раньше. Da, nu știu, băncile astea sunt un pic
parcă literalmente au fost furate de undeva și aduse. Nu sunt destule, mai ales sunt 1, 2, 3, 4. Nu cred că, da, bănci de odihnă, nu, banchinile astea, da, nu sunt destule. Momentan e cam trist și imaginez că vara, în iulie, la 40 de grade, o să fie teroare. Pentru că este foarte mult cimentat, asfaltat. Și aceasta nu este bine, pentru că având în vedere că temperaturile se ridică, da, și avem veri deja nu de 28-30 de grade, dar vom avea veri de 38 și 45 și aceasta au creat o insulă de căldură. Nu e mult mai bine acum. Față cum era înainte, acum e mult mai bine. Tot e aranjat, tot e bine, tot e frumos. Puțin mai multe investiții, se poate pus și niște vazoane și niște chestii ca să înverzim un pic locul și un pic automobilier, cred că ar face din asta chiar un spațiu plăcut în care ne-ar fi plăcut tuturor să ne aflăm. Я бы, может быть, как-то еще больше цветов облагородила, потому что как будто кто-то здесь умер. Și trebuie să fie încă mai înverzit. Prea mult spațiu pentru ciment. Asta este părerea mea. Da, zona asta cred că e cam lipsită de suflet comparativ cu ce era înainte. Cu toate că înainte era un pic de lăsat, dar se aduna multă lume, aici era un pic de așa, spirit de comunitate. Trebuia mai, din punct de vedere, să lucreze mai specific cu mai mulți specialiști. Arhitectură, urbanism, ecologie și chiar design, să spunem așa, landschaft, da, peisagistic. Sincer, eu nu văd o mare diferență. Faptul că erau mai multe scaune, ok, era și un plus, dar și un minus. Era un plus că elevii aveau loc unde să stea la pauză și să ia o masă, dar era un minus că mai umblau boschetari sau mai umblau alte persoane care o leacă nu ne înfrumusețau imaginea liceului. De exemplu, activista civică Vlada Ciobanu a comentat toată lipsa de transparență din jurul amplasării statuii și reabilitării scoarului și s-a întâmpinat cu un șir de reacții agresive în răspunsuri. Mulți treceau cu vederea faptul că nu s-au respectat procedurile legale și transparente. Problema este, în primul rând, în procesul de amplasare a unei statui și de reamenajare a unui spațiu public. Statuia este instalată fără aviz de la minister, nu s-au făcut concursuri publice, nici pentru statuie, nici pentru amenajarea scoarului, nu s-au făcut consultări publice, nu s-au asigurat transparența minimă. Toate acestea au fost făcute cu acordul, susținerea primarului Ion Ceban. Scrie-ne în comentarii ce crezi și tu despre anume această renovare a scoarului. În concluzie, renovarea scoarului din fața liceului Gheorghe Asache s-a făcut fără consultări publice, fără aviz de la Ministerul Culturii, astfel ridicând întrebări importante despre modul în care sunt gestionate proiectele de reabilitare urbană în Chișinău. Este esențial să monitorizăm și să criticăm încălcările comise de primărie. Împreună putem lupta pentru a păstra integritatea măcar a celor puține spații publice comunitare din Chișinău. Dar tu ai fost vreodată consultat înaintea unei renovări din Chișinău? Ce alte spații din Chișinău au fost reamenajate fără a ține cont de comunitate? Ai ocazia să împărtășești exemplele tale. Postează o poză, exemplu, pe Instagram și dă-ne tag, omul face locul. Poți să dai și tag primarului dacă dorești, să vadă și el. Noi vrem să facem în continuare episoadele Omul face locul, să discutăm chestii despre oraș. Dar tu ne poți susține prin Patreon, donații lunare sau unice pe profilul La Oaltă, prin donații unice pe PayPal sau pe conturile La Oaltă, cu mențiunea Omul face locul. Poți să cumperi produse în torbă, produse de noi, La Oaltă, astfel îți porți valorile și susții proiectele noastre. Te îndemnăm să te abonezi la canalul nostru de YouTube, astfel nu vei rata niciun episod, iar cu un share în rețelele tale de socializare vor afla mai mulți oameni despre ce vorbim noi pe aici despre oraș. Deci, like, share, subscribe. Omul face locul poate fi văzut pe YouTube, ascultat pe platforma ta preferată de podcast și urmărit pe TikTok, Instagram, Telegram și Facebook. Mersi și ne auzim data viitoare! Oi, asta a fost cringe, asta a fost foarte cringe. Mersi și ne auzim data viitoare!